Este foarte important să înțelegeți că inflamația stă la baza tuturor bolilor, practic, pornind de la cele simple până la cele complicate, cronice, inclusiv cancerul și demența. Deci dacă reușim într-un mod sau altul să modulăm alimentația, să alegem alimentele corecte, care nu ne produc inflamație nouă, să alegem combinația corectă de alimente și dacă nu reușim aceste lucruri, pentru că sunt destul de dificile, totuși să aducem suplimente alimentare care scad inflamația, atunci avem foarte bine grijă de sănătatea noastră și foarte eficient. Este o atitudine și o strategie extrem de eficientă. Aș vrea să vă prezint un produs senzațional de la Herbagetica. Este vorba de curcumin 95 forte, varianta forte. Un produs care luptă împotriva inflamației de diverse cauze din corp. Acest produs este extract de curcumă longa. Este practic cea mai bună sursă de substanță activă. Este un puternic antiinflamator. Este recomandat pentru o multitudine de situații și dureri, evident, și inflamații de toate felurile, articulare, menstruale, musculare, ale organelor interne, probleme gastrointestinale, hepatice, ale pielii și așa mai departe. După cum spuneam, conține cel mai studiat extract de curcumă, provenind din curcuma longa. Curcumin C3 complex este menționat în peste 7000 de studii științifice. Aici, în acest produs, există un extract standardizat cu 95% curcuminoide. Sunt prezente toate cele 3 tipuri de curcuminoide care există și în ribozomul de curcumă longa, deci în planta naturală. Pentru extragerea unui kilogram de produs e nevoie de 66 de kilograme de plantă. Asta așa, ca o curiozitate. Este antiinflamator, antioxidant, antibacterian, antiviral, antifungic, anticancerigen. Ce mai există în acest produs, pe lângă extractul de curcumă longa? Avem extract de cocos, trigliceride cu catenă medie și avem și piperină. În acest mod, prin combinația asta, crește biodisponibilitatea substanței active și anume a curcuminei. Deci produsul este foarte eficient. Producătorul recomandă administrarea 2 capsule pe zi, timp de 3 luni. Produsul găsiți în toate farmaciile, plafoarele și magazinele de profil, dar și pe site-ul producătorului www.herbagetica.ro. Dragii mei, înțelegeți și însușiți-vă această informație. Boala pleacă de la inflamație. Dacă reușim să ținem sub control acest proces inflamator, de ce apare procesul inflamator în corp? Pentru că suntem supuși mereu bombardamentului de toxine care ne invadează mediul înconjurător, ne invadează alimentele pe care le ingerăm și este foarte important să încercăm să ținem sub control această inflamație. Nu sunt foarte multe arme la îndemâna noastră, măcar există câteva și dintre acestea, iată, curcumin 95 forte de la Herbagetica. Sănătatea ta, prioritatea mea. Numai bine!